Welcome to Buell Water again for the 4th edition of this kayak fishing event. Buell, as you know, is my home water, and Bogdan's organised the weather today, so you have to thank him for that. Tomorrow, maybe not so, but I'm really pleased to come and see all you guys again. You know, it's a lot of familiar faces. What I like about this event is that the kayak anglers are a community. It's more about having a good time, socialising, mixing, and I think everybody just enjoys being here. And as I say, I have to sort of say well done to Bogdan and his team for running such a smooth event, and to thank the sponsors. It's harder each year to keep sponsors on board. It's tough out there, and as you all know, it's hard to find the funds to do it all, but we do. As fishermen, it's our priority, maybe not everyone's. I've made very few notes. As I say, this has become, I think, one of the premier kayaking events, and I hope that you all support it and tell everybody what a good event it is. Quite a few of you I recognise, they're becoming familiar faces. I think even, dare I say it, Buell regulars, with all the practising and that goes on. Like I say, I think I've already exhausted my notes. I think that you're going to have a great day. The water is incredibly clear. Lots of trout in here. That won't be difficult for you to find a trout or two. Perch, again, like I said last year, the perch will be easy to find in numbers. Whether you can find fish over 40 centimetres, if you do, I think you're on a winning streak. And the pike, as Dave knows, is that that's the hard one. To catch big pike is apparently, I'm being told, a little bit easier this year. I don't know, because I haven't. I'll be honest, I have to put my hand up and say I haven't been this year. The pike have beaten me into submission for the moment. But all I can say is have a great day, and I'll come back probably tomorrow evening and see how you got on. So enjoy. Thank you. Thank you, Andy. Thank you. So, about the format, 1 pike, 5 perch, upgradable, 1 trout, it's 40 centimeters, don't matter the size. But be sure you measure the trout same like other fish, yeah? Because we'll count for the longest trout, which will be prized tomorrow. So, on the left you need to touch the stopper. The sticker should be visible on the measure. Clean photo. You can edit. Don't modify any pixel because the app will know. Yes. Remind us, is there minimum sizes? No sizes. In case of you, no sizes. All right. Any question? I wish you a Merry Christmas. Oh, hold on. I know if you know this this song. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Alan Robson, world champion. Happy birthday to you. Woo! Guys, everybody gather up there, and once everybody's in water, I will start. Okay. Have a lovely, lovely day in third lines. Ia că l-am luat. În sfârșit. Păstrăvu. Măi, și doar îi vedeam pe aici cum sar pe lângă mine.
Deci toți săreau, toți săreau. Ei. Adi, pe ce poziție ești tu acum? Pe ce poziție ești tu acum? Richard Archer, Tiberiu Nica, Adrian pe 4. Și eu? Eu sunt pe 26. Dar de ce am 53 de puncte? Perci. Aoleu, mi l-a pus Perci 53. Mamă, păi... Eu nu știu care e treaba. Trebuie să selectezi peștele sau doar să încarți? Trebuie să mai selectezi și peștele? Că n-am văzut de selectat peștele. Păi nu, că eu am prins un trout și mi-au pus Perci 53. Au greșit, cu siguranță. N-au văzut bine. Că 53 perci aici. Ia-ți dă să-l sun pe Bogdan să-i zic. Salut, Bogdane! Ce faci? Da, da. Băi, am prins personal best perci. 53 de centimetri. Ce? 53 de centimetri, Biban. Bravo, tati. Bravo, bă! E antena, nu-i da drumul până nu-i dai poză, bă. Păi am făcut poză. Ce ai pus în aplicație? Am și filmare, da. Și o să apărut în aplicație? A apărut, da. E și ea de aici lângă mine. A? E și ea de aici lângă mine. Martor. Acolo ai prins? A? Dădeam, ai prins? da, dădeam după știucă. Da? Și dita mai am zis, mamă, gata, am luat-o. Când încolo, Biban. La ce? La Savage Gear Deviator Swim mare. 54 de grame. Bravo, bă, băiatule. Ei spart pe toți. I-am spart, i-am rupt. Să le spui să... Adi să-mi trimită poza să fac un post. Acum să le spui, nu, înainte de asta să le spui la băieți că ăla e trout, nu-i perci. La cine? Nu, manu, să pun că tot să știe toată lumea, că asta e un record, Gogule. Păi nu e trout, mă. E trout. L-ai zis părți, măi, limbă. Păi așa au pus ei acolo în aplicație. A, pe Ce? scrie lui ăsta. Scrie-i tu, că eu nu știu, nu-l cunosc. Am înțeles, hai, Știi? scriu acum. Că am verificat să văd, e pus, nu-i pus. Da. Când ori vedea ăștia Biban de 53 de centimetri, cred că s-or cruci. Unde dracu e Biban de 53? Nici la Pergil. Ai prins acolo în Spania de 53? Ia să verifici. N-ai prins de 53. I-am scris, manu. Hai, ne auzim. Ne auzim. Hai, vorbim, pa, pa. I-a scris, gata. Da. Ce ai prins? Hai că vin.
Ai captură mare? A. Alan, how is going? No bite, yeah? Ștergem frumos camera. Mamă! Hai, cu ocazia asta cobor și eu nițel. Am ceva, dar nu-i imens, dar e ok. E lung oricum. Ai, gata, asta e mama lor. Asta e mama lor, Adi. Bravo! Bravo! Hai spate, bine, bine. Bravo, Adi. Ține-o, ține-o. Stai. Bravo. Gata, op. Prinde-o pe aia dinăuntru. Hai, acum, bravo. Îți dau măsurătoarea mea? 96. N-ai... 100. Stickerul să fie. Mamă! Niște apă. Asta e captura. Nu o să mai ia nimeni așa ceva. N-am cântarul să o și cântărim, dar e grasă, mă. Dă să-l sun pe Bogdan. Nu, e ok. 97, 98. Fă-mi o poză. Ți-am făcut mai multe, dar stai că să mai fac. Bogdan, a luat Adi captura. Ce? Ai. Apă. Știu că. Hai la... Bravo lui. Nu mai ia nimeni așa ceva. Metru. Bravo lui. Hai, au stat acolo până o găsit-o. Na, știe. La colțul lui acolo. 97, 98. Bravo, tati. Hai. Pup, pa. Hai, Bravo. repede o poză. Mai dă-i, pune pe partea aia, întoarce-o invers. Ok, ce are sânge? Da, întoarce-o invers, da. Întoarce-o invers, că nu o să iasă. Nu, curge și pe aici. Așa. Bravo, Adi. Cu caiacul tău. Dă-o mai în față, așa. Așa. Ce vorbești? Sper că telefonul nu știu de mine. E acolo jos. Hai frumoasă, hai fugi. Mamă, ce i-ai dat-o? Ce i-ai dat-o? Locul întâi ei cu asta. Locul întâi, când alții se chinuie să prindă câte o știu că. Nu ia, mai este mâine zi. Păi mai e mâine o zi, dar cine mai prinde așa? Prins tu una.
Ai camera? Da, am și camera, am și telefonul. Hai, că se duce. Pe aici, pe la știucă. Pe aici, în partea asta. Uite, cum pleacă. Ăla o fi bobiță acolo? Cât e? 3. Hai să-mi fac și eu bibanii. Să prind unul de 53, cum sunt așteptările. Așa. Hai să-i căutăm. Uite. Dă să-mi pun... Are Richard Archer la bibani mai mari. Da, știu, e acolo. Ia că am luat și eu unul. Pe K-Tech biban. Hai mă, dar de ce nu se mai zbate? Uite. Hopa! Primul! Bravo! Eu am zis că trebuie să-mi fac bibanii, nu? Am zis că trebuie să-mi fac bibanii. Că știu că gata, mai, cum să zice, mai scos la pensie. Mai pensionat. Da. Bă, am fost și cu Fabio la pescuit și el a prins 2. Adevărul e că trebuie să pescuiești mult ca să înveți comportamentul și nălucile și tot. Știi? Și el mi-a zis treaba asta. Bă, am nălucile mele, le folosesc de atâta timp. Știi? Are încredere. Uite cum ești tu cu lingura. Nu foarte mulți ar da aici cu lingură.
Acum dau, dar cine i-a învățat? Ha? Cine i-a învățat? Eu i-am învățat. Vezi? Mă, ăsta dacă... Eu am prins unul, 21. Da, asta nu contează, să urc aici în top. Să-l ajung pe Richard Archer. Ia că i-am luat pe verme. Primul meu trol pe verme. O, și fain.
Foarte simplu. Lăsat vermele în apă. Pe drift. Ușor, ușor a luat-o. Să mai îmi iau vermi. Hai, ce mi-a dat? Hai, și l-am ratat. Cum pana mea? Ia, că l-am luat și eu. Păi, tu... Da. Știu. Da, da, da. Am luat unul. Sonarul meu e roșu. Pe 3-4 metri, cam așa sunt.
Se vede. Hai să mai fac una. Ca mie. Asta e mai mult. Păi mă lași.
că e cel mai mare pe ziua de azi. Oh. Super biban. Așa. I'll be quickly because the rain is starting. So, on this edition, we had 36 anglers from 37 registered. We had 551 fish all in the 2 days with 457 perch, 36 pike, which is good for you, and 58 trout. We'd like to have a lot of word of thanks to our sponsor special, Rapala, Yen, which is with us. Thank you. A lot of prizes from Rapala VMC UK, also from Lawrence, Avionics, Taker Wave, Rail Blaza Pro Fishing, the lure box. I will send the winner list to Barry, and you can contact him to request some prizes for him. And also the Wild Minnow. Thank you to Buell Water for their support. So let's start with the biggest fish, which I believe official is a lake record. And we speak about the perch. We had before 39, 40, now we have 40 plus. So, today, a perch of 42 centimeters was registered by the only one, the new one, Bradley Hunt. Woo! This one? Congratulations. Well done, mate. That's a big perch for here. I fish here a lot, and that's a very big perch. Well done. Well done. Thank you. 42 centimeters perch, Bradley Hunt. And
it's official Buell Water kayak fishing competition record. So bear on you. We go to the biggest trout. Isn't the record. We had 53, 55, but for these 2 days is the biggest one. And I know this angler paid twice for this event, so I believe he's a little bit of bribe. Kevin Spicer, 49 centimeters. With 2 tickets. Well done, Messi. Well done, Kevin. That's This is for you. lovely. Cheers. There we go. Thank you very much. You need to look that way. Biggest trout, Kevin, Hey. 49 centimeters. Well done. And we come to the biggest pike. If yesterday I had a big one, today we have a big one too. So we have 290s plus pike in 2 days, which is good. Hopefully next year we'll see 1 meter plus on Buell. So we have a 97 and a 98. 97, David Jacobs, 98, Adrian Stango, the biggest pike of Buell Water kayak fishing competition, and also the record of the competition. Well done. Dzień Thank you very much. Well done, Good mate. luck, Chrissy. Very well done. Thank you. Biggest pike, 19 centimeters, Adrian Stango, and also the competition record. So, we finish with the fish. We have the lucky number 13. For somebody's lucky, number 13. And he was struggling with the perch and still do 425 centimeters. Martin Collison, number 13, lucky number. Just what you need. Lovely, thank you. Well done. Number 13, special award for Martin Collison. And we go. Oops. To the big boys. We just have a report from Mark. He said in the last couple of hours, the first 3 places switch it up and down. 1 centimeters, 2, 3, and back. So he told me next edition to do the last hour live, to have more blood boiling, you know. So today, with 575 centimeters, bronze, David Jacobs. Well done, David. Have a voucher for Buell Water. Yeah. Thank you very much. It's for you. Thank you. Hold on, you can take this one. Oh my goodness. got enough hands. Thank you very much. Thank you very much. Third place today, the only one, David Jacobs. Was a good start for him. With 594 centimeters. A silver today is Mr. Adrian Stango.
Well done. Thank you. Just la Cristi. Uite, asta pune așa. Stângu. Stângu, Stângu stangu. vă cheamă. Adrian Stângu. Uite la Cristi. Silver today. Second. Mr. Adrian Stângu. Bye bye now. The difference between the second and the first one was only 8 centimeters. I don't believe I need to tell his name because everybody knows Richard Archer. Well done! Yes. This is getting a bit regular, isn't it? Well done. Thank you. Cheers. Again, my best. Cheers. Thank you very much. Well done. Mate, Thanks, man. well done, well played. Thank you, mate. And the winner of the 4th edition of Mule Kayak Fishing Competition is Mr. Usual Richard Archer. That's it, folks. Thank you very much for your presence. It's a great thing to see 30 plus angler, especially with this a big number of events which will be on the UK this year. Looking forward to see everybody on David Morris events. On next one will be on the Pittsford. Yeah. See you guys in the Pittsford, and waiting for you on 26th of July for the third event, and there'll be the perch, and also will be the live draw for the kayak. Any questions? Let's do a picture. Oh, yeah. Everybody here? We'll do a group picture, and after that, you can go home. Thank you, guys. Yes. Să faci și poză cu... Și cu, da, cu 1, 2, 3. Da. Cât au avut Archer? 600, știu. Hai că tu ești așa, pe orizontală. Radu, hai încoa. Radu. Ține ca să Say fish!